Čomini, o, čomini, da. Tu mi bai. Ne bi bajt, Kokajcie. Čomini. Mi bai. Šuki, tori, kuva. Ai, čomini. Tuki bai. Papalai. Paki. Šumin, da, ke fodi, ja, šumin, da, šumin. Hold, šumin, oh, fucking, šumin, šumin. Na buzie. Šumin. Schnipperkel. No. Ty pussy, der Pussy. Ce să-l băi, blea, Ty pussy, der Pussy. No buzie. n-au pus, n-au zis, n-au rogul. Da, o turnă, curva. Ce să-l băi, vezi că-ți m-am gherat pură, că trebuie să turni să